din păcate am The animation is am dat like doar pentru acel shoot. 2020. Da, fix așa o să arate. Yes. Nu comenta. Lipsiți-o, mă. easy pickings. Rough good stuff. Max energy! GG a little hunt on that first. Bă, din asta chiar a fost mișto, chiar mi s-a părut amuzant. Ok. A, știu, ca în imaginea aia. A, da. O să dau un like, pentru că e mișto. 99% portughez, 1% argentinian. Ok, ce e asta? Stai că retrag like, că am dat din greșeală like. Vad really is dumb. Cu adevărat. Ronaldo. A, mă. Gen, eu am deja o mutație că am jucat azi. Am o mutație, ca să știți. Oh my god. Tic, îmi pare chiar ok. Bă, dar gen, eu am doar o mutație, cea pe Shelly, care e destul de OP. Creative passes. Cele mai creative passes. Bă, da, chiar e mișto, nu vreau să văd. Ok, spațiul ăsta. Sunt liber. Open să-l bag sau un secret. Sau ceva ca o instrucție. Cred că un bug. N-are cum să fie altceva. Pentru că în afară de bug eu nu cred că are ceva. O juca bine, dar numai cu de-asta. Oh. Bro, din asta se crede în Fortnite. Nu mă mai uit pentru că nu mai pot. Click hypercar. Nu știu dacă e clickbait sau nu, dar sper să nu fie clickbait. De ce ar fi dat ultimata? Bă, dar parcă doar asta numește de astea hypercar de free. Rezumă, da, mă așteptam ca să vedem posibilitatea. Gen, dacă ești de ăsta bun cu Dynamite, mă aștept. Uite-o leacă cum joacă omul ăsta cu Dynamite. Like doar pentru că stai că ai mult de
Bă, ce eu am ascultat muzica, așa, cu toate. Dar vedeți că am și eu un short cu muzica asta, browser film. Ok. Da Didi Lohan, ele me faz de compressão, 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 compressão. DJ Lohan, olha. Vem, vem. Bă, dar asta chiar am râs o leacă. Că avea o leacă de dreptate, dacă stai să te gândești. A fost o leacă amuzant, sincer. Oh my god, cum îl targetează toți. Oh, oh, de capul meu. Cine e ăsta? Guile with Dummy. Ăsta-i Dummy. El se joacă cu Dummy. Brock. Young Ronaldo. Oh. Sneaky Freak. Oh. New bug. Yeah. New bug în Brawl Stars. Acesta este un român. Cred că de acum o să vorbim engleză pe episoade, deci episodul ăsta de acum engleză. What? Ok. This skin is so ugly. I don't like it. It's from Tick and Tick is so ugly. Imitations. Ok, bun, gata, nu mai vorbim, nu mai vorbim de... Nu mai vorbim, Juventus Cringe. Juventus Cringe. Mr. Ușelu. Revenge Girl. Monster. Cavalry. Fernando. Juventus Cringe. Fernando. Bă, arată superul. Cu mâini. Poate fi Fang. Dar gen dacă nu arată superul, eu n-am de unde să-mi dau seama. Choose your Ronaldo. L-am ales. Oh my god, deci când facem banul 4000 de vizionări în tot canalul ăsta, mamă, rupem. Facem un videoclip extrem de lung, bine, glumesc, nu fac. Ne uităm la Oprisem filmarea din greșeală. Ok. Imediat ce a început și dacă vedeți aici, eu am vorbit o leacă pe aici cu cei care cred că s-au abonat. Nu știu dacă chiar toți sunt abonați, adică uite. Uitați, am zis aici, cine se abonează la mine, mă abonez și eu la el. Cine v-a dat like, pe care. Bine, mi-am
dat inimioară singur. I-am dat un de ăsta, I like Ronaldo. Mie îmi place Ronaldo și am pe canalul meu care să fie. Ăsta zice, care cred că l-am prietenit de la Then Ronaldo is better than Messi. Oh, nu. Am intrat eu aici și am zis. I have in channel one video like mine. Adică am în canal un videoclip de care tu ai zice că ai vrea. Și el îmi zice, un canal plictisitor, mulțumesc, frate. Cine nu un canal plictisitor? Brawl Stars cu Vlad de Gal tortură, ăsta e adevărul, că cu el e tortură. Bă, sper că mă făcut în același timp și jocul cu de Audacity, de cel mai weird joc. Ăsta de încearcă să-l urât, îmi pare rău când m-am auzit, adică pe acest videoclip mai și discutăm despre canalul, nu e mai și reacție, nu mai discutăm așa, deci, bă, și am o întrebare pentru voi. Voi credeți că o să ajung la 40 de abonați până vară? Sau nu știu, poate chiar mai mult? Uitați, am videoclipul ăsta, am efectiv 51 de vizionări, n-am fost online. Așa-s eu. I will speak English now in videos. Bro, gen, ăsta e primul meu episod. Și cred că ăsta e cel mai OG, OG pe canalul ăsta. Ăsta n-am videoclipurile, hai să vedem. Am un like în toată lumea. Ia, aici, la un moment dat statistici. Deci România. Oh my god, România 94%. Ca și multe vizionări. Deci atunci restul nu e. Wow, uitați ce evoluție mare. In this sense, boo, baby, leave you without a memory. Ce mai cringe. Asta cu Bellingham, mă așteptam ca să prindă o leacă. Vrei să vă zic de ce? Pentru că ăsta cu Messi o prins și el la rândul lui. De asta am vrut să mai fac. Imaginez să dați așa, scroll prin YouTube Shorts și mă găsiți pe mine. Gigi Lohan, ele me faz de compressão, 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 compressão. DJ Lohan, olha a cor dele. Vem, Vem vem, Gigi Lohan. vem. Bro, ce copil. It's gonna be so much fun to play. It's gonna be. Bă, Draco, e noul meu brawler favorit. Ce doar așa mult vreau să ăsta.
40 de abonați până în vară. Și poate chiar mai mult. Vă mulțumesc la vedere, pa, pa!